Odată cu instituirea noilor măsuri pentru combaterea răspândirii noului coronavirus, au apărut și unele restricții în ceea ce privește organizarea unor evenimente cultural-artistice. Legat de astfel de acțiuni, cele care sunt preconizate a se organiza în perioada următoare la Centrul Cultural Drăgan Muntean din Deva, se vor desfășura conform programării inițiale. Referitor la evenimentele pe care Centrul Cultural Drăgan Muntean le organizează în perioada imediat următoare, și mă refer aici la spectacolul Vioara lui Enescu, pe data de 1 noiembrie, ce va avea loc la Sala Proarte a Colegiului Național de Ceval de la ora 19, la spectacolul Tinerețea Romanței din data de 3 noiembrie, ce va avea loc tot la ora 19 aici la Centrul Cultural Drăgan Muntean, și la Festivalul Național de Muzică Pop Stelele Cetății, ce va avea loc în perioada 5-7 noiembrie. Vă anunțăm că ele vor avea loc. Restricții la aceste evenimente vor fi în ceea ce privește numărul de locuri disponibile și în ceea ce privește persoanele care pot participa la ele. Se vor desfășura respectându-se toate măsurile impuse la nivel național împotriva virusului COVID-19. Intrarea la eveniment se va face pe bază de invitație. Invitațiile se ridică de la Centrul Cultural Drăgan Muntean de luni până vineri între orele 8 și 16, dar accesul la spectacole va fi doar pentru cei care sunt vaccinați sau au trecut prin boală. Mai multe informații legate de evenimentele prezentate de Cristian Fodor se vor afla pe site-ul Centrului Cultural Drăgan Muntean din Deva și pe pagina de Facebook a instituției din reședința de județ.